Noroc, băieți! Acest video îl fac pentru pațanii care au scos acumulatorul și au uitat cheia în undru. Mă numesc Pațan Talcovui, Andrușelu. Короче, atșoară și pui așa frumușel la ușă. Ia câte o. Și o tragi încetișor. Tragi. Să înțeles, băieți? Și nu vă răstrăiți. Tete din viață. Удачи вам в жизни.